Hei, salutare fraților, bine m-am găsit la primul episod pe acest canal. Numele meu este Alex, am 12 ani și cam atâta de spus. Cam acestea sunt jocurile mele și mi se pare că mai am un egea Roblox oricum. Știu că vedeți schița asta, o să dezinstalăm că nu o folosim. Ok. Ok. Cred că vă place ecranul meu. Scuzați pentru tuze dacă o să tușesc un videoclip. Ok. Acesta fiindcă primul episod pe acest canal, nu o să ne jucăm nimic. O să fie doar un episod de prezentare. Este un Samsung Galaxy S3 Neo. Sau, nu știu dacă e Samsung Galaxy 3 Neo, nu mai știu. Sau S. Oricum, fraților, nu știu foarte bine un telefon primit. Nu știu bine. Cadou de ziua mea. Acestea sunt toate chestiile. Aici mobizenul care filmăm. Și cam atât. Da, avem și Roblox. Putem face live. Ok, fraților. Cam atât. Prezentare și papa. Și da, am uitat să mai spun ceva. Dacă facem până de seară 10 abonați, facem un live mâine. Începem cu live-urile. Ok, la revedere, fraților. Pa, pa.